După ce mi-am mai revenit, m-am machiat și astăzi am să vă duc cu mine să îmi fac buzele. Astăzi am să măresc buzele cu acid hialuronic și mă gândeam să vă duc cu mine să vedeți, pentru cele care n-ați făcut-o deja, pentru că sunteți foarte puține, să vedeți cam care este procedura. Așa mi-arată mie buzele. Și o să vedeți cum o să-mi arate după. Bun, hai că mergem. Am că nu mă mai dau cu ruj, pentru că în momentul în care ajung la doamna doctor o să mă pună să demachez zona, ca să poată să mă aplice crema anestezică. Vreo nu știu cât timp. Trebuie să stau cu aia. Așa că n-are rost să-mi pun ruj, deși nu-mi place de fel să nu pot ruj, dar nu risipim rujul. Nu, și nu mi-am pus niciun ruj. Ba, da. Am un ruj cu mine. Perfect. Ok, să procedem. Cam așa arată buzele după injectare. Da, bine, sunt foarte umflată, vă dați seama că am fost injectată de atâtea ori. Da, și sunt roșie. Buzele mele niciodată nu sunt așa de roșii, deși mi-ar plăcea. Buzele, nu pe lângă. Mi-a mai făcut augmentare de buze, dar totdeauna doamna doctor mi-a băgat 0,5 ml, iar de data asta mi-a băgat 75 de ml, pentru că au rămas 25 de ml pentru retuș. Deci acum am cel mai mult. Data trecută am avut și un alt tip de acidul de la Juvederm Smile. Ăla cumva hidratează mai mult. Aveam aparat dentar și mi-era destul de... și am avut și operația și mi-erau destul de afectate buzele și de aceea mi-a pus doamna doctor un soi de hidratare, nu neapărat să mi le măresc foarte tare, pentru că și așa aparatul mi le modifica în continuu și nu avea niciun sens. Și am zis că după ce îmi dau jos aparatul, după ce îmi fac a doua operație, și anume o să vă povestesc mai multe despre operația mea de Bimax și toate etapele ei. În mod normal am avut 3 operații până acum și trebuie să o fac și pe a 4-a. Doar că a 4-a e ceva mai simplă. După toate operațiile astea, buzele mele au avut foarte mult de suferit, mai ales după Bimax. O să vă postez ce înseamnă Bimax. Bimax-ul efectiv îți taie osul ăsta, îl crapă așa frumos în două și le aduce mai în față. Îți dai seama câtă dita mai gură o trebuie să fac mie în timpul operației și buzele mele erau foarte, foarte crăpate și erau așa o liniuță. Așa de tare mi erau umflate pe interior cumva. Horror! De aia trebuie să-mi fac un soi de hidratare, pentru că trebuia să le ajut cumva. Dar, acum că am scăpat, am zis că vreau să am și volum, să fiu așa mai drăguță. Da, acum arată foarte ciudat, știu. Da, o să arăt foarte bine. Nu am mai filmat injectarea și așa. Nici nu vreau să filmez în timp ce mă injectează, pentru că nici mie nu-mi place să mă uit la alții cum își bagă tot felul de ace prin față și prin buze. Nu-i ok, în fine. Ideea e că am discutat cu doamna doctor cam ce formă vreau eu, mi-a zis ce formă mi se potrivește, mi-a explicat cum e cu simetria și cu asimetria feței mele, mai mult asimetrie, așa, și cu ce mi-ar sta bine și
ce ar trebui să urmărească cu injectarea asta. După aia am hotărât că forma pe care am ales-o e cea corectă, să zic. Și da, asta a fost tot parcursul. Mi se mișcă camera pentru că am uitat să-mi iau selfie stick-ul și îl țin așa cu mâna. Mi-am uitat în mașină. Acum am venit la atelier pentru că am puțină treabă. Da, o să vă arăt într-o zi poate și atelierul. Acum e dezordine. Bine, tot timpul e. Da, tot timpul spun acum îi dezordine, știi? Să am și o scuză. Și da. Și puf! A trecut o lună, suntem în 13 iulie și astăzi o să merg să-mi fac retușul la buze. În mod normal, retușul se face undeva mai devreme, doar că doamna doctor nu a putut pentru că am înțeles că avea ceva, nu știu, de mers undeva, habar n-am. Și m-a programat doar astăzi. Cam așa arată buzele mele. Și astăzi o să-mi fac un retuș dacă este necesar. Dacă nu, nu mi-l face. Machiat decât în zona de ochi, pentru că întotdeauna doamna doctor te pune să te demachezi. Și așa că oricum pun și masca până acolo, n-are niciun sens să-mi încarc tenul cu tot felul de produse. M-am dat doar cu o cremă hidratantă și cam atât. De aia mi se văd unele chestii pe lângă nas și așa mai pe natural astăzi. Înainte să pornesc, am zis că vă arăt și look-ul meu de astăzi. Sacoul pe care vi l-am prezentat într-un vlog anterior, cumpărat de la Second Hand. Un tricou cumpărat de la Kik, tocmai s-a descris și la Cluj, cu vreo 11 lei. Nici nu, 7 lei. Așa. Blugii de la Outlet și pe aceștia vi-am arătat. Și aceștia mi-am cumpărat de curând de la Bershka. Și ochelari de soare am cumpărat din America, când am fost în vacanță. Da, cam așa. Și am revenit și de la doamna doctor, cam așa mi-arată buzele. Efectul final se vede undeva peste o săptămână, cam așa. Acum sunt puțin umflate pe unde m-a injectat. Din ce am simțit eu, foarte puțin am simțit, pentru că m-a dat cu cremă anestezică, undeva pe aici sus și parcă aici puțin. Nu prea simți mare lucru. Astăzi n-am voie să merg la sală, la saună, solar, oricum nu merg în veci. Și la stomatolog n-am voie o săptămână. Ceea ce mă încurcă puțin pentru că mâine aveam o programare la detartraj. Dar se rezolvă, ne reprogramăm. Mi-am desfăcut părul că nu-l mai suport. Nu-l mai suport săptămâna asta, trebuie să mă duc la tuns. Și acum nu mai stă nicicum. În fine, probleme de femei. Vreau să-mi cer scuze de la voi. Iertați-mă, am lipsit cam o lună de pe YouTube, dar am lipsit cu un motiv foarte bine întemeiat. O să vedeți despre ce e vorba. E o foarte mare surpriză și pentru voi. O surpriză și pentru voi. Dar încă nu sunt pregătită să vă spun. Oricum are legătură cu redecoratul. Atâta vă spun. Și un nou business. Hai că vă mai dau și pontul ăsta. Pont. Ce-o fi? Detaliul ăsta. Dar acum am terminat tot ce aveam de făcut, aproximativ, și de acum înainte am să mă țin de vlogging. Am să postez joia, pentru că am văzut că sunteți mult mai activi joia. Sper din suflet să reușesc să fac câte 2 vloguri pe săptămână. Poate fac și un daily vlog. Încă sunt așa la stadiul ăla, oare ar fi interesată lumea să vadă ce fac eu într-o săptămână, de exemplu? Dar dacă voi considerați că ați vrea să vedeți și daily vloguri, scrieți-mi în comentarii sau scrieți-mi pe mail sau pe Instagram sau pe Facebook, undeva. Știți să vă abonați și acolo, dacă și trebuie să vă abonați și pe YouTube, am uitat să vă spun, trebuie, glumesc. Dacă vă plac vlogurile mele, să o faceți și să-mi dați și like-uri și share-uri și tot ce se poate da, pentru că e singurul mod în care voi mă puteți ajuta. Chiar mă puteți ajuta. Ok,
Astea fiind spuse, nu rămâne decât să vă pup și să ne dăm întâlnire săptămâna viitoare, joi. Vă pup!